Constant și noi pe Oana. Ia ce ia, domnule? Este. Ia ce ia, domnule? Ia de uite, ia de Bună ziua, Uite, domnul Căs. Sigurică? Răbovii? O surpriză, te întrerupem și noi astăzi, așa, din aniversarea ta, din petrecerea ta. Gata, nu uite dacă Am înțeles că ești la noastră. Ia mă cu tricou cu tine, băi. Avem aici pentru tine procuretul de după 6. Ne aștept de mult. Eu am bănuit ceva, că o să vină ceva astăzi, dar nu am fost sigură că nu mi-au dat toți așa. Da? Haide, hai un pic mai... Titu, ăștia 26? Ia, hai, ajută-mă tu atunci, așa. Și cu baloanele ăștia mă ajuți tu. Eu, tu mă ajuți. Nu le lăsa la mică. Bine, treaba ta. Draga mea, noi cadouri mai avem multe pentru tine. Dar cine să fie persoana aceea care te iubește mult, care s-a gândit la tine și azi de ziua ta am vrut să aduc un zâmbet. M-am înșitat chiar cineva mare. Sau poate o fi și sora mea, dar cel mai sigur m-am înșitat. Păi și pe aici nu te dusești deloc cu gândul. Nu, că soțul nu are treabă. Păi nu văzuși că ne aștepta afară? Nu. Nu? Cel mai sigur de la mama și de la tine. Păi cum, dragă, tu ai făcut atâtea surprize, atâtea momente speciale. Dar ei mă iubesc cel mai mult. Ei te iubesc cel mai mult și tu pe ei. Da. Și spui că la altcineva nu te aștepți, Nu. decât părinții sau surioara. Da, dar sigur de la mama și de la tine. Deci da de putul, nu? Deci, domnul soț poate să se supere liniștit? Da, nu am o treabă, eu vă mulțumesc că mă scutesc. Da? Da. Bine, Deci, atunci, hai să te tipul credem ăsta- pe cuvânt. Mai am aici ceva, deocamdată nu ți arăt. Știi cum facem? Înainte să citesc eu ce avem aici, hai să auzim de la tine alea două cuvinte magice, că după s-ar putea să nu-i le mai spui. Și La mulți ani să fii sănătoasă, să fii fericită, te respectăm. Din partea mea multă iubire, multă sănătate, să dea Dumnezeu să fiu de acum acolo tot la fel cum am fost până acum. și te? Aia e. Până la 100, da? Până la 100 și să dea Dumnezeu. 150 atunci, Da. Oana. Hai să vedem cine să fie aici pe finalul felicitării și dacă tot e vremea asta așa mohorâtă, cine a vrut să-ți aducă soarele astăzi. Scumpa noastră, astăzi este o zi foarte importantă pentru tine. Mai adaugi un trandafir în buchetul vieții. Iar noi nu-ți putem fi alături să te strângem în brațe, dar să nu uiți că te iubim și te susținem în tot ceea ce îți dorești să faci. Îți dorim tot ce este mai bun și mai frumos în lume. Să fii sănătoasă, să te bucuri de familia frumoasă și toate dorințele să ți se îndeplinească. La mulți ani, fiul nostru, te iubim enorm. Cu mult drag, din partea părinților tăi venim. Oana? Da, cum dragă! Uite, mai avem aici, din inimă pentru fata mea, un aranjament cu trandafiri. Floricele multe pentru tine. Chiar dacă este toamnă, un pic mai avem până să vină iarna. Ce spuneți? Dar cum să nu meargă? Tot timpul merg. Mai ajungi tu cu astea. Hai aici, lângă Oana. Draga mea, dar chiar nu avea cine altcineva să gândească la tine? Nu? Și dacă îl supărai pe domnul soț? Nu, el nu are de obicei cu surprizele, cu... Deci să înțeleg că el îți dete cadou. Nu are. Păi bine atunci, dacă nu ți-l dădu până acum, ți-l dă de acum încolo. Da. Din voi toți. Nu și. La mulți ani și te iubesc la mulți ani. Dă-i și un pupic. Ăla e. Da, Haide!
Zi. Bună, mamă, te iubesc ca pe zi. Ai, ai. Haideți cu cât un pupic fiecare. Hai. Oana.